E acest pământ totu-i vremelnic și totul are în lume un sfârșit. De ce tu pasul trist și șovăielnic și sufletul atât de obosit? Doar ai știut că drumul vieții sfinte e dintre toate drumul cel mai greu. De l-ai ales atunci să mergi înainte prin toate greutățile mereu. De ce te văd cu ochii plini de lacrimi, descurajat, privind mai mult în jos și nu la ceruri unde nu sunt patimi, unde durere nu-i, unde-i Hristos? Dar ai știut când ai pornit pe cale că drumul-i lung și oamenii sunt răi și străbătând a umbrei morții vale vor crește spinibești sub pașii tăi? De ce te plângi sub vorbele de ocară, chiar dacă nu dușmanii ți le-au spus? De ce te plângi adesea sub povoară și te oprești în loc să urci în sus? Doar ai știut că vei avea o cruce și vei cădea purtând-o la calvar. Știai că nimeni altul nu va duce să-ți ușureze chinul tău amar. De ce ai parcă mâinile legate și nu faci nici chiar lucru cel mai mic? Lucrările cumva ți-au fost stricate de cei ce în viață n-au făcut nimic? Doar ai știut că una ta lucrare cu pietriuri a sfârlit dușmanii toți și chiar de-ar fi în prag să ți-o doboare, ridic-o iar și iar fă tot ce poți. Și nu privi cu ochii plini de jale cărarea ce în urmă ți-a rămas. Tot înainte-i drumul vieții tale, privește-l prin credință pas cu pas. Fiindcă știi că-și după frământarea și după ostenerile de acum, te așteaptă sus în cerul sărbătoarea, cununa ta și capătul de drum.